care va să zic că am spus că vorbim astăzi despre cheltuieli, cheltuieli neprevăzute, le-am zis eu, și o să vă pun aici în comentarii o chestie pe care, hai să o și găsesc, am găsit-o. Deci, o să vă pun aici în comentarii un link pe care vă rog să intrați în următoarele 5 zile, pentru că după aceea se expiră, nu mai este disponibil, da? Deci 5 zile, dacă intrați pe linkul ăsta, puteți să descărcați, am pus acolo bugetul personal, da? Formularul de Excel pe care îl găsiți și la mine pe site, puteți să intrați acolo, e gratuit să-l descărcați, da, vi l-am pus și pe acest link, îl găsiți acolo să vi-l faceți. Cel mai bine este să-l descărcați pe un laptop sau pe un desktop, da? Că e mai ușor de completat. Dar v-am mai pus ceva acolo, o chestie care se numește calendarul neprevăzutelor. Și despre asta am vrut să vorbim astăzi un pic, despre calendarul neprevăzutelor. Și o să ziceți, bă, dacă sunt neprevăzute, ce calendar e ăla? Adică nu ai de unde să știi, că de-aia se numesc neprevăzute, că nu știi când vin. Da? Eu vreau să vorbesc un pic, să vorbim un pic împreună despre acele neprevăzute de care știți de când v-ați născut. Și o să vedeți cât de mult, de ce am hotărât să fac acest calendar al neprevăzutelor, pentru că după niște ani de zile de cursuri în companii, mi-am dat seama că oamenii sunt luați până surprindere de lucruri pe care le știau de 30, 40, 50 de ani. Da? Deci ne iau până surprindere. Și atunci, de un an și ceva, am făcut acest instrument foarte complex, o să vedeți, care se numește calendarul neprevăzutelor, pe care vi l-am pus și vouă acolo ca să-l descărcați, să-l folosiți. Și hai să vi-l explic un picuț ca să vedem ce înseamnă calendarele astea neprevăzute. Ce înseamnă? Este efectiv un calendar cu lunile, da? Asta o să primiți și voi, asta o să descărcați și voi. Este un Excel cu lunile și în dreptul fiecărei luni, haideți să vă citesc neprevăzutele care de foarte multe ori iau pe oameni pe nepregătite. Sfântul Vasile, Sfântul Ion, vacanță copii, Valentine's Day, Mărțișor, 1 8 martie, da? Vacanța de primăvară, Paștele Catolic Ortodox, Sfântul Gheorghe, astea erau din aprilie, da? În mai, weekend la munte la mare, Sfântul Constantin și Elena, iunie ziua copilului, era un festival în București, Saga, Dumnezeu să-l ierte, poate la anul, finalul de an școlar, Sfântul Ion, Sfântul Petru și Pavel, iulie avem Never See You, Electric Castle, la Antoldu, s-au dus și astea anul ăsta, poate la anul, concediu de vară, festival Summerwell, ăsta era în august, Sfântă Maria, în august și așa mai departe. Septembrie încă o Sfântă Marie, începe școala, începe anul universitar, Halloween-ul, Black Friday în noiembrie, Sfântul Andrei pe 30, decembrie ziua națională, Moș Nicolae, Crăciun și Revelion. Mare scofală. Astea sunt neprevăzutele, dar astea sunt cele pe care le știu și eu, le știți și voi. Unele sunt pe lista noastră de 2000 de ani, de 2020 de ani, știți că vine Crăciunul în fiecare an. Cu toate astea, multă lume este luată până în surprindere, da? Buzunarul nostru este luat până în surprindere pe 23 decembrie. Băi, ce să cumpărăm, unde să luăm, unde să fugim, ce să facem, n-am cumpărat cadourile, n-am luat mâncarea, da? Porcul și așa mai departe. Astea nu sunt toate neprevăzutele, pentru că în dreapta aici o să mai găsiți niște chestii pe care trebuie să le puneți voi cu mânuța voastră. Și anume, zilele voastre de naștere, soție, copii, mama, tata, soră, frate, nu știu ce, aniversarea căsătoriei, taxa la facultate sau la masterat, nunți, botezuri, cumătrii, petrecerea firmei, cauciucurile de iarnă sau de vară, renovare, locuință, mobile electrocasnice, city break-uri, concerte, altele decât astea la care m-am gândit eu, excursii, tabere școlare, meditații copii, antrenamente sportive, ieșiri pe la pescuit, concedii, școala de schi, școala de not și așa mai departe. Deci, care este ideea? Aveți luna, vă rog să notați evenimentul respectiv. Dincolo de ce am pus eu, nu puneți-vă zilele de naștere, aniversările și așa mai departe, ce vedeți pe dreapta pe aici, luați-le și băgați-le. În dreapta scrieți o sumă pe care o estimați că o aveți de cheltuit, da? La care vă așteptați în momentul ăla să o cheltuiți. Excel-ul o să vă facă un total și vă invit călduros să stați jos.
Pentru că într-un an și jumătate de când fac chestia asta prin corporații, cursuri pentru angajați, eu n-am văzut niciun calendar al neprevăzutelor mai mic de 10.000 de lei. N-am văzut mai mic de 10.000 de lei, pur și simplu. Și am vrut să-l fac și am vrut să vi-l dau și vouă să vi-l faceți, că sunt tare curios să-l descărcați și poate îmi dați și mie în comentarii zilele următoare, când ne tot vedem noi seara așa, între prieteni. Sunt tare curios să-mi scrieți și mie sumele care v-au dat pe acolo. Care este rolul acestui calendar al neprevăzutelor? Când vine vorba de banii tăi, este extrem de important să nu te mai gândești la nivel de zi sau la nivel de săptămână sau chiar la nivel de lună. Întotdeauna ajută mult să începi să gândești la nivel de un an de zile, să vezi lucrurile pe 12 luni. În momentul în care vezi pe 12 luni, începi să vezi și aceste vârfuri de cheltuieli, că tot ce v-am pus aici sunt niște vârfuri de cheltuieli de 500, 1000, 2000, poate 5000 de lei dacă e vacanța de vară sau Revelionul sau Crăciunul. Deci sunt niște vârfuri de cheltuieli care de obicei, din ce am observat eu după niște mii de oameni cu care m-am întâlnit față în față, este aceste vârfuri îi dau pe oameni peste cap. Da? Au uitat de cauciucurile de iarnă și brusc trebuie să scoate de undeva 15 milioane, 20 de milioane, trebuie să te faci jos de banii ăia. Când faci jos de banii ăia de undeva, ori te împrumuți, ori iei de la alte lucruri pe care le aveai gândite sau întârzi și amâni și dai peste cap alte lucruri. Și atunci am zis, faceți-vă calendarul ăsta al neprevăzutelor, puneți-le acolo pe toate, o să vă vedeți din start tot anul, da? Și este mare lucru să vezi în ianuarie și mai este încă o chestie. Marele avantaj este, acest calendar nu trebuie să-l faceți în fiecare lună. Îl faceți o dată pe anul ăsta. Dacă v-ați spus zilele de naștere și vacanțele și sumele și astea, îl păstrați și la anul. Aveți și peste 2 ani, peste 3 ani, peste 5 ani. De ce? Că zilele voastre de naștere și aniversările voastre și Crăciunul și Revelionul și Paștele și 1 martie și asta nu se modifică, nu se mișcă, sunt acolo tot timpul. Faceți-vi-l și dacă să spunem că vă iese 12.000 de lei sau ceva de genul ăsta, că mă aștept să fie niște sume. Credeți-mă, v-am zis că n-am văzut mai jos de 10.000 de lei. N-am văzut niciun calendar din ăsta completat de adevăratele. Nu l-am văzut mai mic de 10.000 de lei. Sunt curios cât o să fie și la voi. Saga s-a amânat pentru septembrie. Ok, fie primit. Ce se întâmplă în momentul ăla? Asta este viața voastră, da? Ăsta e calendarul vostru. În momentul în care tu vezi că ai 12.000 de lei pe an neprevăzute din astea de care v-am zis eu, ce ar trebui să faci? Să-ți faci un cont sau un plic un cont sau un plic în care să pui în fiecare lună câte 1.000 de lei deoparte. Pentru că astea sunt lucruri care, eu am glumit când am zis neprevăzute, sunt lucruri pe care le știți, da? Le știți de acum 20 de ani, 30 de ani, da? Știți că urmează ziua voastră. Și în momentul ăla ce am făcut? Am transformat roller coaster-ul ăsta într-o linie predictibilă, previzibilă, nu ne mai speriem, nu ne mai agităm, nu ne mai dăm peste cap, nu ne mai dăm nimic altceva. Rolul educației financiare exact ăsta este, unul dintre ele. Să transforme acest dans haotic care ni se întâmplă tuturor și scap din una, dai în alta, scap din una, nu-ți revii niciodată, să-l transformi într-o chestie predictibilă, să știi, sigur vine Crăciunul, sigur vine ziua mea, sigur vine... Hai să pun niște bani deoparte, că oricum trebuie să-i scot de undeva. Da? Nu mai bine îi pun în mod constant și eu vă garantez că o să vă descurcați și cu mai puțin, vă garantez că o să aveți bani de vacanță, o să aveți bani pentru toate și o să puteți, când o să faceți calendarul ăsta și o să vedeți că sunt niște sume consistente, o să puteți voi intenționat să mai tăiați din ele, vă pregătiți mai din timp pentru unele din cheltuielile astea, astfel încât să nu mai fiți luați pe nepregătite de neprevăzute, predictibile, da? Hai că deja se încălcește limba în gură. Toate astea sunt prevăzibile, predictibile. Vreți să vă dau un exemplu de cheltuială neprevizibilă sau neprevăzută pe care o întâlnesc foarte des în companii, în corporații? Da?
De obicei cursul meu durează 3 ore, ține de la 2 până la 5, cam așa e programul. Și în sala de curs, când mă întâlnesc cu oamenii, întreb care dintre voi astăzi la ora 12:30 ați ridicat capul din laptop și ați zis, v-ați întrebat colegii, băi, mâncăm și noi ceva astăzi, care se duce să comande sau care se duce după mâncare sau, da? Este cel mai simplu exemplu de oameni care sunt luați pe neprevăzute de masa de prânz. Păi știai de azi dimineață că o să mănânci la prânz? Nu. Știai de acum 30 de ani că pe 5 mai la ora 1:30, 2 o să mănânci la prânz. Dar oamenii sunt luați pe neprevăzute, pe nepregătite. Și atunci când ești luat pe nepregătite și ți-e foame și vrei repede și nu știu ce, guess what? Ce o să faci? O să bagi mâna în buzunar ca să vină mai repede, să-ți vină curierul, da? Și în momentul ăla, în loc să te coste masa 5, 6, 7 lei, că ți-ai gătit de acasă și ți-ai luat și ai mâncarea și ți-ai scos pachetelul și ți l-ai mâncat cu 7, 8 lei, în momentul ăla ai făcut o daună de 20, 25, 30 de lei, că ți era foame și vrei mai mult și vrei și desert și poate vrei și o ciorbă și felul 2 și așa mai departe, când în realitate de fapt nu-ți trebuia. Puteai să o faci, să o iei de acasă. Dar ăsta este un exemplu de neprevăzută pe care o știam de mult, nu este vreun mister, vreo surpriză, mai știu eu ce. Bun, și ca să vorbim și de celelalte, de-aia v-am pus și buget. Ce părere aveți de neprevăzutele astea? Sunt tare curios ce aveți voi pe lista acolo. Deci au dispărut festivalurile. Păi care mergeați la 2-3 festivaluri din start, aveți în buzunar în momentul ăsta, hai să punem lejer 1000 de lei de festival, 3, 4, 5.000 de lei, dacă mai pui cazare, mâncare, berici și ce mai cumpărați pe acolo, suveniruri și transport și toate distracțiile alea, te ia capul. Că nu e doar biletul la festival, nu e așa? Vă recomand călduros să vă faceți acest calendar al neprevăzutelor în familie, scrieți acolo evenimentul, scrieți suma, faceți totalul pe lunile respective, o să vedeți și care sunt lunile un pic mai liniștite, o să vedeți și care sunt lunile cu încărcătură, unde aveți de umblat serios prin conturi și prin buzunare, dar ajută fantastic de mult să vedeți lucrurile mai dinainte, să fiți mai pregătiți. Pentru că în momentul ăla se elimină panica, se elimină stresul, se elimină agitația și deciziile proaste și deciziile scumpe și greșelile financiare. De aceea și bugetul personal pe care vi l-am pus de asemenea acolo, și bugetul personal este tot la fel gândit pe 12 luni. Cei care ați intrat, sunt curios, dacă sunt printre voi oameni care și-au făcut bugetul personal, uite, poți să pui și Mihaela zice să pun și înmormântarea pe listă, să pun înmormântarea. Nu, Mihaela, lasă-i pe alții să se ocupe de subiectul ăsta, deși la un moment dat, da, o să vină și asta, dar știți că părinții noștri sau bunicii noștri la un moment dat începeau să se ocupe și de astea, de locul de veci, era vorbită treaba cu sicriul, cu prosopelele, cu lumânările, cu ce mai fi de dat pe acolo. Da? Bun. Deci faceți-vă bugetul, faceți-vă calendarul ăsta al neprevăzutelor, să vedeți că sunteți mult, mult mai liniștiți. Când vine vorba de restul cheltuielilor, recomandarea e în felul următor. În buget acolo o să le vedeți, vreau doar să vi le explic un picuț. Există cheltuieli vitale, da? Adică alea musai, fără de care nu poți. Și aici intră prima cheltuială, nu știu dacă se vede aici, prima cheltuială, uitați-vă, să o găsiți și în buget, este economisirea. Primul lucru pe care trebuie să-l faceți când ați luat salariu sau dividendele sau orice formă de venit este să puneți ceva deoparte. Asta e primul lucru, plătiți-vă pe voi primii. După aceea mai e o categorie de donații, asta pentru mine este importantă, voi puteți să o puneți oriunde vreți, dar nu uitați, persoana care nu donează nu este prosperă, indiferent de cât câștigă. Persoana care nu este generoasă nu este prosperă, indiferent de cât de mult sau de puțin bani câștigă. După aceea intră cheltuielile cu mâncarea, sănătatea, cheltuielile cu locuința, da? Și atenție, aici intră chirie, rată,
gaze, curent, apă, cablu, internet, telefon, gunoi, impozit, asigurare, pad, reparații prin casă și așa mai departe. Vă treceți o medie lunară, o să vă calculeze singur anualul și o să vă arate Excel-ul respectiv și câte zile pe an munciți pentru fiecare cheltuială de pe aici. Și sunt câteva zone unde o să începeți să vă scărpinați în cap și o să ziceți, hopa, ce am făcut aici? Una dintre ele este masa de prânz. Mare grijă după 15 mai când o să vă întoarceți la serviciu. Ăsta e deranjul ăla de care spuneam. Mesele de prânz, pentru că le faceți în fiecare zi, pot să se adune, să fie niște sume foarte consistente. Foarte consistente. Cristi mă întreabă, aștept răspunsul cu magazinul. Cristi, de care magazin e vorba? De unde îmi cumpăr eu hainele? O să vorbesc într-o zi despre garderobă și de unde îmi cumpăr eu hainele. Fără să... După aceea, tot cheltuială vitală. Atenție, vorbim de cheltuielile de transport. Și mâine o să vorbim despre mașină. Cum facem, care sunt greșelile pe care să le evităm atunci când vine vorba de achiziționarea unei mașini și de întreținerea unei mașini. Mâine despre asta vorbim, despre mașină. De ce? Pentru că mașina e o cheltuială mare, o facem de mai multe ori în viață și dacă nu o facem ca lumea, eu am greșit-o de 3 ori și mi-am jurat că că îmi învăț și eu lecția și o să povestim un pic și mâine despre asta, dar ideea e aceeași. Uitați-vă un pic la transport, avem abonament, prima cheltuială, restul 11 categorii sunt cheltuieli legate de mașina personală. Și aici intră rată la credit sau leasing, combustibil, RCA, casco, rovinietă, impozit, revizii, ITP, reparații, spălat, cauciucuri, parcare, depreciere 15% pe an. Când vă faceți totalul ăsta și vedeți pe un an de zile câte zile sau săptămâni sau luni munciți pentru mașina personală, ori o dați în Dâmbovița, ori o puneți pe internet la vânzare, nu știu. Tot la cheltuieli vitale intră și datoriile. Da? Datoriile, aici vorbim de credit, card de credit, împrumuturi de nevoi personale și așa mai departe. Sunt vitale pentru că trebuie să-i dai înapoi, nu-i așa? Unele sunt cu garanții, unele sunt cu... pot să-ți cauzeze probleme și atunci le-am pus la vitale. După aceea avem, o să vedeți, coloana de cheltuieli opționale. Și aici intră lucruri pe care le mai puteți jongla un pic, le mai puteți diminua sau chiar elimina definitiv. Vreau să vă dau ce avem? Haine, evenimente, nu știu ce, vacanțe, servicii de înfrumusețare, restaurante, electrocasnice, electronice, mobilă, curățenie, animale de companie, asigurări medicale, abonament la sală și așa mai departe. V-am mai lăsat locuri pe aici că probabil voi aveți alte lucruri. Și o ultimă categorie avem aici banii risipiți. Da? Banii risipiți care aici intră zona de vicii, acele mici plăceri pe care le avem unii dintre noi în fiecare zi, loto, pariuri sportive, diverse hobby-uri și așa mai departe. Dar că tot am vorbit de bugetul ăsta și o să găsiți și în tabelul din fișierul respectiv, ce o să vă ajute foarte mult, v-am pus aici niște procente, astfel încât să vă uitați un pic cam pe unde stați voi. Și anume, economiile 10-15%, donațiile 5-10%, cumpărături vitale, mâncare, sănătate, produse de igienă și așa mai departe, 20-25%. Locuință 20-25%, atenție, inclusiv chirie sau rată. Dacă vă costă mai mult de 25-30% cheltuielile de locuință, înseamnă că vă costă prea mult să dormiți undeva, trebuie să găsiți o variantă ceva mai ieftină. Avem transport între 3 și 5% și vă invit călduros să vă faceți socoteala cei cu mașină personală să vedeți cam pe unde sunteți. Dacă sunteți pe aici 3-5% sau dacă sunteți spre 10, 15, 20%. Am întâlnit la cursuri oameni care muncesc 2, 3, 4 luni de zile pe an doar ca să se deplaseze, doar ca să plătească mașina, să-i bage benzină, să o întrețină, să o spele, să o asigure și așa mai departe. Datoriile între 0 și 3%, mă refer la datoriile mici, Doamne ajută să fie 0. Cheltuieli diverse 20-25% și banii risipiți 1-3% maxim. Bun, faceți-vă procentele, faceți-vă bugetul de acolo, o să calculați totul pe un an de zile, pe 12 luni, o să vă ia capul un pic.
La mașină am uitat amenda, minim una pe an. Hai mă, Iulian, că se poate mai bine. Într-adevăr, când eram tânăr, aveam torpedoul plin de amenzi de viteză, dar după ce m-am căsătorit, au apărut copiii și așa mai. Acum mergem cătinel, mi-am dat seama că nu merită să te grăbești nici la spital, nici la pușcărie, nici la cimitir. Da? Deci în astea 3 locuri am hotărât să nu mă mai grăbesc și atunci unde am de ajuns plec cu ceva mai devreme, mă opresc pe drum, dragă Iulian, astfel încât să nu iau nici amendă și să nu sfârșesc, Doamne ferește, până un copac. Așa se abordează neprevăzutele, faceți-vă acest calendar al neprevăzutelor, le aveți acolo, da? Toate evenimentele vieții anului cu o mică sumă în dreptul ei acolo, da? Mare grijă cât puneți la Valentine's Day acolo și la ziua soției, puneți și voi cu creion o sumă mai mare, după aceea mai ștergeți, mai umblați, da? Așa. 10% din venit, Andrei zice 10% din venit se duce doar pe benzină. Naveta în fiecare zi, 30 de kilometri plus plimbări în weekend. Așa este. Și noi când stăteam în Corbeanca, când stăteam în afara orașului, 25 de kilometri dus întors, plus 25 întors, deci 50 de kilometri doar să ajungem în oraș, cu 2 mașini. Dacă începi să faci calculul, o să vezi, ajungi la niște sume, Doamne, înmulțești pe 10 ani și vezi că dai un apartament. Și așa se fac lucrurile, așa se gândesc lucrurile, pe termen lung, nu pe săptămână sau pe zi. Pe zi te costă 15 lei să te duci să te întorci sau 20 de lei să te duci să te întorci la Corbeanca, da? Până în București. Dar într-un an de zile cu 2 mașini ajungi la 150 de milioane, da? 15.000 de lei. Nu e bine, nu e bine deloc. Bine, deci, faceți-vă bugetul, faceți-vă calendarul neprevăzutelor și sunt tare curios să-mi ziceți cât v-a ieșit neprevăzutele astea, cât v-au ieșit și vouă. Bun, Bogdan m-a întrebat ieri, Adrian, dezvoltă puțin pilonul 2. Eu am sunat și am acumulat în 13 ani 7.000 de lei cu un comision de 3%. Pilonul 2 este acea porțiune din pensia voastră care se duce și este administrată de companii private, fonduri, administratori de fonduri privați. Sunt câțiva în România, sunt companii foarte mari, sunt foarte reglementate, sunt obligate să investească preponderent în titluri de stat, adică nu o să vedeți niciodată pensia voastră băgată în chestii dinamice, extravagante. De acolo vine și randamentul micuț. Bogdan, interesant este să te uiți să vezi cât ai contribuit tu din ăștia 7.000 de lei, cât a fost randamentul fondului. Comisionul nu cred că este de 3%, din câte știu eu era 2,5% la pilonul 2 și era reglementat prin lege și dacă nu mă înșel, anul trecut s-a dat anul trecut, mulțumesc Silvia că mă anunț că suntem la 30 de minute, eu stau cu voi cu mare drag, adică n-am nicio problemă, stăm până mâine dimineață, glumeam ieri când ziceam trageți-mă de ureche. Deci, comisionul, cred că anul trecut, dar o să verific, dacă nu cumva s-a dat o lege prin care băieții ăștia administratori de fond erau cumva forțați să scadă comisioanele de la 2,5 la 1 și ceva, dar ai întotdeauna opțiunea de a te muta cu pilonul 2 de pensie, ai întotdeauna opțiunea să te muți la un alt administrator care ți-l cauți tu și vezi că este oferă randamente ceva mai mari. Ce ai de făcut pentru asta? Te duci la administratorul unde vrei să ajungi, da? Deci nu la cel unde ai deja, te duci la celălalt, o să faci o cerere și transferul se va face automat, se ocupă noul administrator, se ocupă să-ți aducă pilonul de pensie la el în administrare. Dar depinde evident cât ai contribuit, depinde ce randamente ai obținut și crede-mă că poți să te muți la un alt administrator care este mai... Uite, Gabriel zice, uite, învăț și eu de la voi și vă mulțumesc că îmi dați comentariile astea. Că unele lucruri le știți mai bine decât mine. Gabriel, apropo Bogdan, Gabriel îți răspunde, zice, comisionul de la 1 martie este 1% la pilonul 2. Deci de acum încolo, în loc de 3%, comisionul va fi 1%, iar pe termen lung asta se va vedea foarte consistent. Eu sper că nu l-au pus 1% arbitrar și că băieții ăștia, există niște costuri când administrezi un pilon de pensii într-o țară. Adică ai milioane de oameni pe care trebuie să ai în grijă, nu e floare la ureche, adică
Și când te duci comisionul prea jos, la un moment dat riști să o dai în altele. Bun. George zice fondurile mutuale simple, ușor de accesat, dar au randamente mai mici decât pe bursă pe termen lung. Depinde de fondurile mutuale. Da? Dacă sunt fonduri mutuale dinamice care investesc preponderent în acțiuni, o să se ducă spre un 8, 9, 10, 11%. O să fluctueze, dar nu vor fi la fel de performante precum niște companii individuale. Nu o să vezi niciun fond mutual care face ce face Tesla, adică săptămâna trecută e 400 și săptămâna asta e 900. Fondul mutual are în el 50-100 de companii, poate mai are și niște titluri de stat cu 2%, cu 3%. Normal că nu are cum să facă așa. Trebuie să se ridice odată toate, dar în același timp ai și beneficiul diversificării și al unui risc mai mic, nu-i așa? Bun. Cristi îmi zice Velocity Banking ar fi o ediție bună pentru o seară. N-am uitat, am făcut-o într-o seară, dar temele care revin, evident că sunt oameni, în prima seară eram 30 de oameni, acum suntem 100, 100 și ceva, iar overall sunt peste 3000 de oameni care se uită la fiecare live. Și atunci anumite teme reapar că sunt oameni noi care vor să afle. Și vreau să vă spun un lucru, când vine vorba de educație financiară, nu e suficient să-i spui omului o dată în ianuarie, băi, fă-ți un buget și uite-te un pic pe acolo. Ne luăm cu treabă, ne luăm cu anturajul nostru, cu prioritățile noastre, copiii, cu școala, cu business-ul și uităm. E bine ca din când în când să ne reamintim și ce e Velocity Banking, și de buget, și de venituri, să ne uităm un pic peste ele, investiții, fonduri mutuale. Deci o să tot reiau temele astea că sunt importante să ne le reamintim. Eduard zice, titlurile de stat care se vor lansa anul ăsta sper să aibă condiții mai favorabile. S-ar putea să aibă condiții mai favorabile, vedem în ce condiții se poate împrumuta statul. Din câte știu, statul se împrumută la extern cu 3 și ceva, 3,90 parcă la euro, ceea ce este foarte mult. Este foarte mult. Cristi zice că are bani într-un fond cu vreo 20 de companii românești. Da, și investitorii strategici, recomandarea mea este, sau dacă te bagi pe companii individuale, nu mai mult de 5% pe o companie. Asta înseamnă că ar trebui să ai minim 20 de companii în portofoliul tău. Și din energie, și din banking, și din infrastructură, din utilități și așa mai departe. Deci trebuie să te diversifici pe peste tot, nu așa? Nu vă duceți doar pe o industrie. A fost mare agitație cu petrolul zilele trecute. S-a dus foarte jos, s-a dus la minus $37 barelul de petrol pentru o zi, deci n-a fost o mare filozofie, dar a fost suficient ca oamenii să ciulească urechile. Deci că, hopa, companiile de petrol. Nu e chiar atât de simplu să investești în companiile de petrol sau să nimerești foarte bine companii de petrol. De ce? Pentru că multe dintre ele, majoritatea dintre ele, sunt foarte îndatorate. Sunt foarte îndatorate ca să dezvolte, să facă explorare, să descopere petrolul, să-l extragă și așa mai departe, să facă rafinării și ce mai fac ei. Este un business capital intensive, adică are nevoie de foarte mult capital de finanțare. Și băieții ăștia sunt îndatorați până aici, deși zici că sunt companiile petroliere, conduc lumea și ne rup în două, ele sunt rupte în două la rândul lor. Și atunci, deși pare tentant să cumpere o companie din zona petrolieră, nu știi întotdeauna, dacă nu te pricepi să-i sapi în măruntaie, nu știi ce e acolo și riști să vezi că de unde te-ai bucurat că ai luat-o ieftin, s-ar putea să o dai înapoi gratis, cum ar veni. Bun. George întreabă cine aplică metoda lui Marie Kondo. Marie Kondo, dacă n-ați citit cartea, v-am arătat-o într-o seară. Magia ordinii se numește, cred, cartea ei. Presupune să-ți faci ordine în garderobă, căutați-o și pe YouTube, că e o japoneză foarte simpatică. Marie Kondo are o metodă personală de a-ți organiza garderoba, care înseamnă scoateți toate hainele în mijlocul camerei și după aceea ia-le pe rând, uite-te la haina respectivă să vezi dacă îți transmite o energie pozitivă sau îți este indiferentă. Adică trebuie să vezi dacă în momentul în care iei haina aia sau bluza sau pantaloni sau ce-o fi, zici, ce drăguț, cu asta îmi vine bine. Alea le pui înapoi în numeraș, restul, la revedere. Da? Asta e pe scurt metoda Marie Kondo de evaluare. Simi mă întreabă ce fonduri mutuale recomand. L-am întrebat pe Simi
întrebările de bază. Ai fondul de urgență? Ai fondul de siguranță? Da, le are. Ai credite de nevoi personale, carduri de credit sau mai știu eu ce? Nu. Un credit la casă sau ceva? Da, am un credit, sunt în primul an de credit ipotecar, urmează 29 de ani. Păi, la o rată de 1000 de lei, cât are Simi, 200-250 de lei este principalul, 750 este dobânda. Cea mai bună investiție pe care poate să o facă Simi este să-și achite anticipat creditul cu reducerea perioadei. Va avea un randament sigur, garantat și instantaneu de 300% la banii lui. În momentul în care face o plată anticipată de 250-300 de lei în fiecare lună, atenție, cu reducerea perioadei. În primii 5 ani de credit ipotecar nu ai ce investiție să faci care să bată randamentul achitării anticipate a creditului. Nu ai ce investiție să faci, da? În primii 5 ani. Și atunci am recomandat, ocupă-te 2, 3, 4, 5 ani de zile de credit, după aceea începem investiția în fonduri mutuale. Cam astea sunt întrebările pe care le-am ales. Mare rugăminte, puteți să povestiți în comentarii, dați un like, dați un share dacă v-a plăcut ce am povestit și astăzi și credeți că ar fi util prietenilor voștri sau rudelor voastre mai tari de cap care nu vor să înțeleagă ce le tot explicați voi de... O să vorbim într-o seară, chiar o să-mi scriu subiectul ăsta, cum facem să-i convingem pe alții să se organizeze financiar. Cum ne convingem părinții sau frații sau rudele, cum facem să le deschidem și lor capul ca să fie mai atente să fie mai atenți cu banii lor. Și o să vorbim într-o seară exact despre asta. Am o carte pentru voi, nici nu știu dacă se vă arăt în seara asta. Am citit-o acum o lună și jumătate. O lună? Da, cam o lună și ceva, când a început deranjul ăsta cu coronavirusul. Dar totuși vă arăt. Se numește The Road to Ruin, da? Calea spre ruină, spre dezastru. Este scrisă în 2016 și este o carte despre următoarea criză economică. Nu vă imaginați că e un tip foarte deștept, James Rickards. O să vă dau aici un link al unui filmuleț de desene animate care sintetizează cartea, vă las și voi aici. Dincolo de tot felul de informații, cartea e foarte consistentă, trebuie să o luați cu un pic de sare, adică nu... Trebuie cernută toată informația asta, dar ideea de bază este următoarea. Trăim într-o lume atât de interconectată, atât de legată unii de alții, țările, companiile, oamenii, suntem atât de interconectați, am creat un sistem atât de complex la nivel mondial, încât orice bubă care se întâmplă oriunde pe lumea asta poate să prăbușească tot globul. Și el analizează mai multe sisteme, sistemul financiar, sistemul economic și așa mai departe și ajunge la concluzia că nu s-au rezolvat problemele din 2008-2009. Băncile naționale au pompat în continuare o mulțime de bani în sistem și problemele au fost mai degrabă pansate, mai degrabă acoperite decât rezolvate de adevăratele. Și atunci el zice, aveți grijă că avem un sistem foarte instabil și orice problemă oriunde se poate întâmpla în lumea asta, că e vorba de ceva medical sau o problemă financiară sau economică, un faliment al cuiva, poate să declanșeze un bulgăre de zăpadă care să ne prăbușească pe toți. Vă las aici filmulețul cu cărticica respectivă și cei care n-ați apucat filmulețele din urmă să le vedeți, puteți să mergeți pe canalul de YouTube, să vă abonați acolo și de fiecare dată când postăm aceste live-uri se actualizează automat. Mâine v-am promis că vorbim despre mașina personală, cum cumpărăm un pic mai deștept decât am făcut-o eu de 3 ori, cum facem să cumpărăm mai deștept o mașină personală, cum ne dăm seama când avem prea multă mașină, mai mult decât ne permitem și cum facem astfel încât noi să fim stăpânii mașinii și nu sclavii ei. Că ideea până la urmă este să nu muncim o viață întreagă pentru tablă și cauciucuri, nu-i așa? Iar vineri vorbim despre regulile de bună practică atunci când vine vorba de achiziția locuinței personale. Care sunt acele principii, acele reguli la care este important să ne uităm atunci când vine vorba de cumpărarea unei locuințe personale, astfel încât să nu avem
prea multă casă și să muncim la fel 30-40 de ani pentru gresie, faianță, termopane și cărămizi, nu-i așa? Bine, eu vă mulțumesc, dragilor, că ne-am revăzut și în seara asta. Dacă aveți orice întrebări, dați pe acolo. Salutare, Sorin! Dacă aveți orice întrebări, postați-le în comentarii. Eu o să le selectez și le pun ca să le discutăm mâine seară, poi mâine seară. Până mâine seară la ora 8. Fiți sănătoși și fiți prosperi!